Bună ziua la toată lumea, bună ziua moldoveni. Azi vreau să vă aduc la cunoștință așa o mică informație. Am urmărit în ultimul timp pe Facebook că foarte mulți, iarăși, oameni buni oferă posturi de lucru în Cehia, în alte țări europene. Știți cum s-ar spune, de parcă au cu mătri în toată lumea și numai una și nu le ajunge asta să găsească oameni la lucru. Dar tot asta, spunem așa, când vedeți că o agenție va propune de lucru, spunem așa, în ghilimele, în diferite părți a lumii, aceeași agenție, cam e prea dubioasă situația. Mai ales când va cere, adică va propune de lucru, de exemplu, în Cehia, numai cu pașaportul biometric. Asta înseamnă că va adimenește să lucrați la negru și după asta nu vă așteptați că ați vă dă, de exemplu, tot salariul și nu ați vă amăjească. Procentajul de ce ca să n-ați vă dă tot salariul până la urmă, asta este foarte mare. Dar cel mai important și vreau să vă informez astăzi e aceea că începând cu data de 1 iulie 2021, Consulatul Cehiei deja nu mai primește cereri pentru viza de lucru în Cehia. Adică toți care au depus până atunci cerere pot să aștepte, care au fost programați până la data aceea pot să aștepte să fie programați pentru viză sau asta, dar care să vrei să depui deja de la 1 iulie, azi e data de 12, și o trecut ceva zile, dar să știți, pur și simplu, cred că asta și foarte important pentru voi, că începând cu 1 iulie deja nu se mai acceptă cereri pentru alte vize de lucru până nu o să elibereze capacitatea consulatului, pentru că au fost foarte multe cereri depuse până acum. Și de aceea cine va spune că va face viză de lucru și va duce în Cehia la lucru cu viză de lucru după data de 1 iulie, știți că așa vă amăgește. Plus la toate, încă în Cehia nu s-a scos interdicția pentru persoanele din lumea a treia care să vină în Cehia, chiar și pe 3 luni de zile de turism, pentru că inclusiv și după un an de zile și jumate aproape, mai întâlnesc încă persoane care cred că au venit încoace în Cehia legal și nu ar trebui să aibă probleme cu legea, numai că sunt persoane care primesc pur și simplu o preîntâmpinare și le pune o insignă, adică le încleie un sticker în pașaport în care le dă 3-5 zile la dispoziție să părăsească Cehia și nu le depune deport, dar sunt persoane care și sunt mai puțin norocoase și polițistul le mai pune și un deport pe Uniunea Europeană. Deși aveți în vedere că mâncăi sunt mulți, mai ales așa care sunt gata să mănânci pâinea, spunem așa, din munca necinstită, informați-vă corect. Eu aici în video ăsta o spun încă o dată link-ul pagina web la registrul de firme din Cehia, ca să puteți să verificați, de exemplu, dacă cineva vă spune că eu am cunoștință care să fac contract de muncă și astea, măcar să verificați dacă firma aceea este înregistrată în registrul de firme și dacă este activă. Asta măcar să vă păzească, până la urmă, spunem așa, măcar în jumătate riscurile de a nu nimeri să dați bani în vânt. Și totodată fiți atenți, spunem așa, nu dați bani din mână, de exemplu, când vă spune că vă pregătesc pachetul de documente, trebuie să plătești acum și 1000 și 2000 de euro, pentru că însuși angajatorul în Cehia, el are de pe fiecare oră dumneavoastră lucrat undeva vreo 30, 50, 80%, de exemplu, din banii care îi primește de la agenția de la fabrica cu care s-a înțeles să aducă oameni la lucru. Deci el mare pierdere nu are dacă dumneavoastră, spunem așa, n-ați vreți să vă aduceți în Cehia, că el câștigă de pe ceilalți. Și totodată el știe precis că dumneavoastră nu puteți schimbați angajatorul în prima jumătate a anului. Deci dacă el va cere la dumneavoastră o sumă enormă de bani, adică
mă gândiți de 2 ori, că nu cumva să fie ăsta, să spun așa, un escroc. Vă doresc la toți o zi bună, vă doresc o vacanță fericită, liniștită, fără peripeții și ne auzim în timp apropiat cu alt bagaj de informații care o să fie de folos pentru dumneavoastră ca să nu ne meriți în situații neplăcute. Vă doresc la toți o zi bună și la revedere!